Salutare, oameni buni! Astăzi vreau să vă vorbesc despre una dintre multele istorioare din Biblie pe care când le citesc mă fac să reflectez și mai mult la ce înseamnă dragostea lui Dumnezeu. Deci fiți atenți! În vechime, în Vechiul Testament, prin legea dată de Dumnezeu lui Moise, dacă o femeie era prinsă în curvie, era condamnată la moarte. Dar pentru că Iisus a venit în lume să împlinească legea, da? Nu să o schimbe, ci să o împlinească, da? Pentru că toată Biblia arată spre Iisus, spre Duhul Sfânt și spre Dumnezeu, da? Bun. Și istorioara următoare spune așa, că au venit fariseii și cu cărturarii, cei care cunoșteau pe din afară legea, adică erau cu Dumnezeu mereu pe buze, nu și în suflet, dar pe buze erau. Așa. Îi recunoașteți și în ziua de azi sunt prezenți în societate, din păcate. Lupi în haine de oaie, știi? Da. Așa. Și au venit acești cărturari la Iisus cu o femeie pe care au prins-o direct în fapt, știi? Când curvea, în adulter. Și au zis, învățătorule, uite, am prins-o în actul respectiv, ar trebui ucisă cu pietre sau nu? Știi, l-a întrebat pe Iisus. Căutau să-l prindă cu ceva, știi? Ei pe Iisus vreau să-l prindă, nu pe femeia respectivă. Și Iisus le spune, primul dintre voi care este fără de păcat, să arunce primul cu piatra, știi? Ce interesant că rând pe rând au lăsat piatra jos de la cel mai în vârstă la cel mai tânăr. De ce? Pentru că cu cât ești mai înaintat în vârstă, cu atât mai multe păcate ai. Da? Interesant. Și atunci, de asta se spune că vârsta aduce înțelepciune. Așa. Și fiind condamnați în cugetul lor, rând pe rând au lăsat piatra jos. Bun. După un timp Iisus se uită la femeie și spune, femeie, unde sunt cei care te-au condamnat? Și femeia spune, nu mai sunt, au plecat. Și Iisus, dar fiți atenți ce important e aici. Deci oricare din noi am fi fost în locul lui Iisus, să fim fiu de Dumnezeu și fără de păcat, am fi luat piatra cea mai mare, am fi dat direct în cap, că aveam tot dreptul. Conform legii, aveam tot dreptul să o executăm. Știi? Și auzi numai ce zice Iisus.